Am un titlu pompos. Realitatea augmentată în mentenanță predictivă industrială. Ce înseamnă chestia asta, o să vedem mai încolo. Ce o să fac, o să sparg în bucăți titlul și o să prezint diferitele componente. IoT, again, boring, deja. Realitatea augmentată și după ce le combinăm astea două, să vedem ce putem face cu ele. Prima parte o să fie discuție despre predictive maintenance cu IoT, a doua cu realitatea augmentată cu HoloLens. O să vedeți ce e la HoloLens, presupun că majoritatea deja știți. Punem împreună aceste două chestii, o să vedem cum putem folosi HoloLens în mentenanță predictivă industrială. După care o să fac și un live demo. E totul fain până acum, mai puțin că mulțumesc colegilor mei că deja au prezentat jumătate din prezentarea mea. N-am știut chestia asta, îmi pare rău. Dana a și luat un slide de la mine. Dar cred că o să repet chestia asta. Poate așa reușim să vă impregnăm în creier ce vrem să zicem. Ce să mai zis? În 2020 o să avem 50 de miliarde de device-uri capabile ca să discuți cu el, care au acces la internet, pot să trimită date. IoT-ul ce înseamnă? O droaie de device-uri care sunt în frigidere, sunt pe animale de la ferme, măsoară umiditatea în sol, sunt în mașini, sunt în aeronave cu care poți să comunici. Ce este comun, că au un software care lucrează pe ei, au electronică, îi poți să miște mecanic anumite lucruri, de exemplu robot care poate să miște un braț sau poți să închide o ușă. Dar nu mai intru în detalii, că mulțumesc din nou colegilor că au prezentat foarte bine. Dan, încă o dată, mulțumesc. Deci asta este slide-ul lui Dan, care zice așa. Încerc să prezint dintr-un alt punct de vedere ce trebuie să facem ca să discutăm cu device-ul și să putem să facem mentenanță predictivă în industrie IoT, sau nu mai știu care era titlul. Deci, inițial avem niște device-uri care nu sunt conectate. Deci sunt roboți, niște roboți care lucrează în fabrici, fac mașini, fac tot felul de minuni. Primul element este că le conectăm împreună, după care, pe baza datelor care trimit, începem să le monitorizăm. Datele se trimit în cloud, de exemplu, noi avem acces la acele date și începem să le monitorizăm. Știm dacă funcționează, ce date trimit. De exemplu, la un robot, la un braț de robot, pot să fie informații viteză de rotație, temperatură în braț și așa mai departe. Hai să testez dacă merge la depărtare, sunt curios. Merge, ok. Următorul pas este că pe datele pe care le-am cumulat, putem să prezicem anumite evenimente ale acestor device-uri. Cel mai important lucru, când o să failuiască aceste device-uri. Totul se bazează pe multe date, avem multe device-uri de aceeași fel și atunci putem să prezicem pe datele statistice de când se va întâmpla failure-ul. După care putem să intrăm în inovație și ceea ce propun astăzi să ne uităm puțin cum am putea să inovăm predictive maintenance împreună cu augmented reality. O chestie comună la arhitecturile de IoT, acum sunt mai multe firme care se bat big time în zona respectivă, IBM, Google, Microsoft, care oferă platforme de IoT și sunt și alte firme, PTC ThingWorx, deci noi suntem parteneri cu PTC, care nu numai că oferă platforma, dar oferă și tool-urile necesare ca să poți să asamblezi rapid o soluție de IoT. Să poți să faci dashboard-uri rapid, să poți să procesezi real-time datele care vin, să nu mai programezi tu acele elemente. Dar ce aș vrea să subliniez, care sunt elementele comune care am văzut eu că există? Deci pornim la niște device-uri inteligente care sau de la niște senzori care nu sunt inteligente, dar oferă niște informații. În cazul în care avem numai senzori, băgăm niște gateway-uri, niște cutiuțe care sunt programabile, care pot să citească acele date. Și pot să trimită acele date mai departe pe rețea. Există și un componentă de device management, adică să putem să le gestionăm acele device-uri de la depărtare. După care, vedeți, partea asta de sus este deja partea în cloud. Avem
element care este messaging-ul, IoT hub-ul sau fiecare numește cum vrea el, ce face? El primește multe, multe mesaje, milioane de mesaje pe secundă. Sunt pregătit să primească milioane de mesaje pe secundă, care mai departe stochează niște baze de date mari, cu date mari, pe care după aceea, acele date sunt folosite de niște algoritmi de machine learning ca să putem să prezicem failure-urile. Noi discutăm acum despre failure-urile, despre mentenanță predictivă. Avem și analytics. Stream analytics înseamnă soluții care analizează datele în real time. Deci nu datele care au fost stocate, ci datele care tocmai vin și poți să raportezi, poți să faci raport pe acele date. Avem aplicații de management, de obicei, a device-ului care sunt în rețea și avem un dashboard de device management. Și mai avem o parte de notification-uri în care, cazul în care ceva nu merge bine, să putem să anunțăm pe inginerii de mentenanță ca să poată să intervină și alți customeri, alți stakeholders implicați. Dacă discutăm despre predicție, despre predictive maintenance, sunt câteva întrebări la care trebuie să răspundem. Când o să failuiască anumite device-uri, cu ce probabilitate, care este cauza, care este riscul, ce se poate întâmpla și care este nivelul riscului și ce trebuie să facem atunci când se întâmplă aceste failure-uri. Hai să discutăm despre... Deci asta a fost IoT-ul foarte, foarte scurt. Deci avem device-uri, multe device-uri care trimit date și o să crapă cândva. Și noi vrem să știm când o să crapă ca să intervenim. Hai să vedem, să discutăm puțin despre realitatea augmentată cu HoloLens. Realitatea augmentată este un termen vechi, au fost în filme din anii 80, deci este o chestie care a fost inventat de mult, conceptul, dar suportul hardware acum începe să se închege. Aș vrea totuși să subliniez că realitatea augmentată nu se face numai prin device-uri care pui pe cap, head-mounted device-uri, sunt o droaie de alte posibilități, Pokémon Go știți cu toții, deci telefon și te uiți prin camera see-through, augmentezi camera și vezi o altă realitate. Se lucrează la contact lenses, prin care să-ți augmenteze realitatea. Se lucrează cu, de exemplu, este un startup super secretiv care a primit mai mult de un miliard. Alibaba.com și Google sunt investitorii principali. I-am înțeles că vor să proiecteze pe retina oamenilor realitatea augmentată fără să trebuiască să folosești device-uri. Am văzut de la japonezi care foloseau high power laser ca să ionizeze particule din aer ca să genereze tot felul de minunății pe acolo. Unde se aplică? Noi discutăm despre industrie în primul rând și acolo sunt niște chestii foarte clare unde se poate aplica. Gândiți-vă că cineva vrea să vândă o mașină și merge la un client, poate o mașină industrială, nu poate să ducă o mașină de 2 tone în rucsac ca să prezinte la persoana respectivă mașina, dar ce poate să facă este să ducă un device de realitate augmentată cu care poate să proiecteze în mijlocul unei săli acea mașină, poți să intre în mașină, poți să arate cum funcționează mașina, poți să întoarcă, Volvo, de exemplu, a făcut niște lucruri interesante, în showroom virtual în care întorci mașina ca să vezi ce are pe suspensii, poți să intri să vezi ce este în motor, deci dacă cineva explică la un client aceste lucruri, e foarte ușor să vizualizezi. Asta este marketing sales. Dar după aceea, pe partea de creative, când oamenii colaborează ca să creeze lucruri, să facă design la produse, poate fi de mare ajutor ca să ai într-o sală mare să ai acele elemente care încă nu există, dar cu care poți să te joci ca să vezi cum lucrează ele împreună, poți să le încerci. De exemplu, este un startup foarte bine founded, bugetat sau cum vreți să zicem, care ce face? Ajută pe retail stores, Ocean, Carrefour, Walmart în America, ca să vizualizeze cum ar arăta store-urile după ce se face rebranding la store, după ce se reorganizează rafturile, se pun materiale marketing și așa mai departe. Deci foarte multe lucruri se poate folosi. Manufacturing și maintenance. Cazul nostru este mentenanța. Mentenanța înseamnă că
Adică cum se poate folosi, de fapt o să vedem mai încolo, o să discutăm mai încolo, cum se poate folosi în mentenanță realitatea augmentată. Alte lucruri. Gândiți cam oriunde se poate folosi realitatea augmentată, oriunde mă duc, văd arheologie, oamenii vor să vadă cum arăta, cum arătau acele clădiri acum 2000 de ani. Artă, să creezi artă 3D înainte să fie concret, după aceea să faci 3D printing pe la ce ai creat. Life science, vă zic o chestie super tare care am auzit de un prieten, mi-a zis, când se face, când se drenează apa de pe creier, atunci trebuie băgat, trebuie spart craniul, trebuie băgat o sondă și să, dar problema este că sonda trebuie băgată numai exact acolo unde trebuie să bagi. Cum a fost folosind HoloLens la chestia asta? Un City 3D a fost încărcat în HoloLens. HoloLensul a proiectat pe pacient CT-ul, deci doctorul folosea HoloLensul, a proiectat pe pacient CT-ul, urmărea sonda și calcula exact unde e sonda. Deci se vedea virtual unde este sonda în creierul pacientului ca să se oprească exact unde trebuie ca să poată să facă drenarea. Deci sunt o droaie de... Și asta s-a făcut, deci operația s-a făcut în Canada. Caracteristici importante la realitatea augmentată, trebuie să fie integrat în lumea reală, trebuie să poți să umbli în jurul acelor obiecte care apar și trebuie să fie real-time. HoloLens, Microsoft face push big-time în zona respectivă, există, se numește holographic platform, care este băgat în Windows 10 și pe HoloLens, o să vedeți imediat, avem Windows 10 instalat, holografic, o versiune holografică. Ce face Microsoft la ora actuală? Deschide această tehnologie către producători de hardware. HoloLens la ora actuală costă $3,000, versiunea de developer, și $5,000 versiunea de industrie. Ce se așteaptă să scadă drastic prețul ăsta? Deci Asus, HTC, nu mai știu cine îți băgați în schemă, dar o să facă niște device-uri capabile, cu capabilități similare cu HoloLens-ul, dar mult mai ieftine. Câteva chestii care o să vă prezint. HoloLens. Asta e click-ul. Gaze înseamnă că urmărește camera HoloLens unde te uiți și este un cursor în mijloc ca să poți să detectezi, să selectezi elemente din lumea reală sau virtuală. Are conceptul de spatial sound. Să poți să simulezi că un difuzor este pus acolo sau acolo sau deasupra sau în depărtare la dreapta. Are conceptul ăsta. Poți să share-uiești, să partajezi informații virtuale între mai multe HoloLens-uri. Deci eu pot să colaborez cu colegi de ai mei, fac anumite lucruri, colegii văd ce fac eu. Foarte interesant, spatial mapping. Spatial mapping înseamnă că atunci când pui sus HoloLens-ul începe să mapeze camera în care ești. Și începe să detecteze. Acolo este, deci, chestii de bază, că avem o podea, avem un perete, avem un table, o masă acolo, și speech recognition, care e foarte important ca să poți să dai comenzi vocale. Skype-ul este enhanced la modul că dacă eu fac un Skype-ul cu cineva, îmi vede realitatea augmentate și pot să se augmenteze realitatea, că desenează niște lucruri în care rămân în spații acolo unde a desenat și pot să umblu în jurul lor. Dezvoltarea se face cu Unity. Știu că în Craiova mulți programați, cred că Ubisoft este în Craiova, așa-i? No, Ubisoft, Unity, clar, nu știu să programeze în Unity. Unity a fost extins ca să poată să genereze aplicații holografice pentru HoloLens. Pornești de la Unity, faci aplicația de Unity, îl generezi codul de C# pentru Visual Studio, încarci Visual Studio, după care mai faci niște lucruri, o să prezintimate, după care faci deploy pe emulator sau pe HoloLens. Cum punem împreună realitatea augmentată și mentenanța predictivă? Asta este platforma, arhitectura care v-am prezentat adineauri și acum facem un mic enhancement. Băgăm un case management, de obicei companiile mari au un case management tool care urmărește incidentele care se întâmplă în companie, incidentele de mentenanță și așa mai departe. Facem un store, un server care conține informații de case-uri. O informație de case poate să fie o hologramă, sau poate să fie un obiect augmentat cu hologramă, obiectul real și cu pașii aferent ce trebuie să faci.
aceste cazuri explică step by step unde trebuie să lucrezi și ce trebuie să faci, să arate direct pe obiectul pe care lucrezi. Și un tool de AR, poate să fie HoloLens în viitor, poate să fie, cred că o să fie încă 20 de tool-uri similare. Aplicația care propunem și care acum, pe care facem research, este o aplicație care are un dashboard. Dashboardul se conectează la un case management tool, arată alertele, după care are niște training materials, pot să fie documente, movie-uri sau holograme. Holograme care poți să le pui în mijlocul camerei să vezi ce trebuie să faci ca să se pot folosi în training class-uri în care un instructor explică ce trebuie să faci step by step ca să rezolvi un anumit caz. O chestie interesantă, augmentarea obiectelor reale folosind o platformă numită Vuforia, sunt mai multe platforme, deci nu este unicul, care cum funcționează? Pui pe un device un mark, este un fel de QR code, ei numesc VuMark, care poate să fie design cum vrei tu, deci nu așa de urât ca un QR code, detectează acel HoloLens-ul, acel, împreună cu Vuforia, acel VuMark și relativ la ce VuMark proiectează pe obiect acea parte de hologramă care îți arată prin animație ce trebuie să faci cu acel obiect ca să faci cazul acel de mentenanță. Ok? Cum a fost făcut? Trebuie să avem niște artiști sau niște persoane cine creează modelul 3D. De obicei există, dar trebuie făcut animațiile la acel model 3D. Asta e de fapt grosul lucru. Cred că și în game development foarte mult e partea de design. După, și împreună se fac și animațiile aferente. După care se folosește Unity împreună cu HoloToolkit. HoloToolkit este un set de scripturi C#, ca să se integreze acest model 3D într-un proiect de Unity. Se implementează interacțiunea cu acel obiect, detecția obiectului, interacțiunea prin gesture-uri, o să vedeți imediat. Și după care am adăugat în Visual Studio o aplicație de Universal Windows Platform. Aplicații 2D sunt aplicații Universal Windows Platform. HoloLens are aplicații 2D și 3D. Noi, dashboard-ul nostru este o aplicație 2D, care o să vedeți imediat când pornește. Se poate pune pe perete frumos și se pot porni de acolo diferitele cazuri de mentenanță. Facem un mic demo. Prima chestie, arăt un proiectul de Unity ce am folosit. Avem două scene importante. Asta este o scenă de hologramă care este folosit independent de obiectul real pentru training-uri, cum am zis. Și am adăugat, conține o animație, o să vedeți, și am adăugat niște elemente 2D prin care să putem controla case-ul. Celălalt element important este partea de augmentare a obiectului. O secundă. Deci asta este un VuMark aici, care efectiv se printează și se lipește. În cazul nostru este un braț robotic. N-am pus să aduc aici, că are 100 de chile. A fost cam greu. Dar am fost la prezentări în care ne-am dus cu brațul de robot și am prezentat real life acest lucru. Deci, lipim de brațul robotic, după care, relativ la acest VuMark, creăm această hologramă. De ce? Pentru că cazul nostru pe care o să vă arăt este schimbarea bateriei care are grijă de procesoarele din brațul robotic, care sunt aici, în ușița asta. Din Unity se generează proiectul de Visual Studio și în proiectul de Visual Studio am lucrat pe un Universal Windows Application în care am creat prin XAML un dashboard care după aceea pornea, o să vedeți, nu arată chiar așa de urât, pornește augmentarea obiectului sau holograma în funcție de ce se selectează. Acum fac un demo, fingers crossed.
trebuie să se recunoască puțin unde este ea. Ok, trebuie să văd dacă s-a schimbat. Imediat o să vedeți despre ce vorbim. Adresa IP, să văd, s-a schimbat frumos. Se gândește. Ups. Nu asta vreau să vă arăt. A, nici ăla? Shut up. Vreau să vă arăt aplicația care am venit aici. Asta este dashboard-ul. Pe partea stângă vedeți că încarcă, se conectează la CRM, încarcă niște date, aletele care să fie mai șmecher. Pac. Bun. Hai că punesc o hologramă. Deci, how to replace a battery. Am dat click pe holograma din tutorial how to replace a battery. Un 3D. Cu Unity. Asta este brațul de robot. Între timp începe maparea spațială, dacă vedeți. Am zis să găsească măcar un table. Sper că a găsit. Ce fac? Aș vrea să pun jos, să mă simt și mai bine. Vedeți, acolo a detectat un floor și se poate să se lipiască de flor. Asta a fost programat. Bigger. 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 Ok. Bun. Normal că este în spațiu, deci poți să umbli în jurul lui. Ok. Am programat puțin ca să vină după tine case-ul ăla care... Acum zice că battery replacement needed. Exersăm acest scenariu. Și selectez start. Se întoarce ca să-mi arată unde trebuie să lucrez. Avem primul pas acolo. Keep the power on. Next. Hopa, trebuie de șurubat niște lucruri și mi arată exact ce trebuie lucrat. Next. Next. Dacă n-am înțeles, pot să zic back. Să văd din nou ce te-ai făcut. Next. Acolo descrie textual ce care sunt pașii. Next. Ok. Back. Done. Rock and roll. Asta ca și un dance pentru voi. Stop. Ok, hai că zicem că am învățat ce trebuie să învăț pentru a schimba bateria. Reset. Mă duc înapoi în realitatea 2D. Vedeți că în spațiu a lăsat acolo aplicația unde era înainte. Iar aș face download la alertă din CRM.
E foarte fain chestia asta. De exemplu, vedeți cum se lucrează. Vreau să mă uit la internet, caut anumite lucruri de pe internet și vreau să pun acolo. Ok, nu intru acum pe... ci intru pe Facebook, whatever. Ok, deci avem un internet application acolo, am aplicația de dashboard, pot să pun mail-urile mele acolo, pot să pun altceva, un Excel sau un OneNote acolo. Deci gândiți-vă la un broker care lucrează cu nu știu câte surse și poate să aibă 20 de monitoare în fața lui. Următoarea chestie, nu pot să vă arăt, o să vă arăt un mic movie cu robotul real, pentru că Vuforia încă are probleme de a se înțelege cu live stream-ul, așa că o să trească să mă opresc aici. Dar pentru cei care o să veniți după prezentarea asta, o să veniți la workshop sau ce o fi, o să vă zic acum, deci cei care, ca să nu zic din nou când o să testați HoloLens-ul, mișcați capul ca să selectați ceva. În mijloc vedeți punctulețul ăla, ăla testați cu capul. Adică mișcați cu capul. Când e selectat ceva, asta nu face nimic. Cu asta se face click și o să vă arăt aplicația asta. Ca să nu pierdem timpul, acum am permis să vă arăt, de Holograms, pornim cu această aplicație, că se poate juca cu Holograms. O să puteți să alegeți holograme și să puneți unde vreți voi. Deci alegem o hologramă. Iarăși se poate selecta Adjust, ca să, când vă jucați, să... Asta vă arăt ca să înțelegeți despre ce discutăm aici, care sunt posibilitățile. Avem un tender la un muzeu a cărții în Craiova care se va înființa în lunile următoare. Acolo inclusiv se poate face ca un avatar de genul ăsta să prezinte, care poate fi un autor care a murit acum 200 de ani, putem să readucem puțin într-o viață virtuală și să vorbești cu el folosind Microsoft Cognitive Services. Să ai o discuție cu el, să faci speech recognition și să discute, să te urmărească și să explice puțin despre cărțile din muzeul respectiv. Ok? That's it. Mai arăt un mic movie și cam asta e. Deci după ce avem acest lucru, ca să putem să augmentăm un obiect real, uitați cum am reușit să facem. Aici este la un movie la partenerii noștri de la Inno Robotics din Cluj, care chiar programează acest robot în automatizări industriale. Robotul este deja augmentat. Deci vumarcul este acolo unde este chenarul albastru. Se vede că e puțin nu-i perfect, dar este augmentat obiectul real. Și efectiv, unde sunt șuruburile și unde este ușița, îmi arată. Uitați acum, a pierdut, a venit înapoi și îmi arată exact unde trebuie să lucrez, exact acolo. Aici sunt șuruburile, aici este ușa pe care trebuie să lucrez. Deci nu trebuie să eu să caut acele elemente. Bun. Thank you.